tuturor! Suntem la anunțul Squad Busters! Da, avem anunțul Squad Busters cu 3 personaje noi și chiar update-ul de Halloween. Ok. Avem personajii Frank, care se vede că o să aibă 4 steluțe. Poco, care o să dea viață, foarte șmecher. Și Ras, care o să fie cu săgeata, o să dea cu așa. Și este Frank este de celălalt sput. Ok, foarte interesant. Și ei vor fi personaji, dar eu știu ce cred. Că vor fi mai multe personaje din diferite jocuri, dar că creepy. De exemplu, o să fie schelese din Clash Royale și multe altele. Ei bine, noi vom vorbi și despre Brawl Talk-ul care este. Avem ceva interesant, dar mai întâi să vedem și mai multe chestii și pe baza Brawl Talk-ului și pe baza anunțului din la Squad Busters. Și vom vorbi că grow your lot busters for your friends collect you will all star supercell character from Clash of Clans, Brawl Stars, Heyday, Clash Royale, Bomb Beach. Și de ce cred și sperăm că să fie ceva normal. Doar parcă atâta am aflat de la canalele lor. Practic nimic am văzut așa de mult. Aici știm deja ce este vorba. Ok. Dar nu am privit nimic la shorts. Sau postat ceva cu shorts. Un nou skin pe Barbarian. Iar acestea sunt deja care au fost care skin-ul nu skin-ul. Vom intra după și în Brawl Stars să vedem ce toate lucrurile. Everyday, which skin are you most for Halloween? Ok. Și ne vom uita la acest video de 4 minute că Poco, Ras, Rox, Camping. Ok, și avem o nouă raritate pe Squad Busters? Ori noi ne înșelăm. Că o să fie super rar în Squad Busters, probabil. Și văd că și în senințe se joacă. Este reclamă, normal. YouTube clasic. Vom vedea ce spune acest băiat despre toate lucrurile. Today is a very special day because the Squad Busters spooky update is about to be released. And for today's very small sneak peek, we now know that Poco, Ruffles and Frank are going to be coming to the game in the new spooky world. At the same time, we also know some of the monsters that should be coming out as well. So let's not waste any time and just get into it. Alright, so on screen right now, you see the thumbnail for the upcoming Squad Up, which by the way is going to be called a spooky Squad Update. I prefer the name Squad Talk, but it is what it is. Now this is going to be happening tomorrow, Saturday at 3 p.m. UTC. And in this Squad Up, they're going to be showing us the 3 new characters here. We're going to be shown the new modifiers, and there are some other things as well, but I have no idea. But for now though, this is the only thing that we have to go over. So before we get into the 3 new troops here, and by the way, I have a lot to say about them, let's go over the background
background real quickly. So we can see the new spooky, scary world in the background. You see a little toxic waste river in the bottom. We see the grass, some stones, the spooky kind of well. We see the backdrop. More importantly, we see some pumpkins in the bottom right, and this is important. You'll find out why tomorrow. But also we see a big kaiju in the top right. It looks like a robot kaiju or a spooky robot kaiju, probably a monster. Probabil And we va also fi see ceva 4 hartă flying nouă robots in cu the toate sky as acestea, well, numai which, când in my costumații opinion, de these are going to be 2 Halloween. new monsters in this new spooky, scary world. Now, obviously, this is not it. There are going to be more monsters as well. These are just the 2 that they've shown us so far. Now, moving back to the troops, because we have Frank, Poco, and Ruffles. Now, before I get into their abilities and what they are probably going to do, let's start off with something more interesting, and that is we see an Ultra Frank here on the left, and in the middle we see a baby Poco, and then we see the Super Ruffles. Now, what this means pretty much is, no, they're not going to be ultimates. We're only going to get baby, classic, super, and ultra forms, and then the ultimate forms I assume will come in the future, which in my opinion I actually like. I don't really want them to release ultimates straight away. Now, more interestingly though, we see Poco in the middle is going to be a healer, which in my opinion it's what I already expected, but also he's going to be the first common only healer, because at the moment you only have Pam and the medic, which are rares, and the battle healer, who's an epic. We see on the left Frank, who is going to be a rare unit, and he looks like he's going to have a big hammer, and on the right we see Ruffles, who's going to be a DPS unit, probably going to do a lot of damage, and it looks really cool. So I'm here on the Wikipedia for Brawl Stars, and we can see Ruffles here, and we're going to go over him first. So Ruffles is a support unit in Brawl Stars. He has moderate damage and a fast reload speed, but he has low health. He attacks by firing 2 parallel lasers that can bounce off walls. This gives me Jessie vibes. You know how she like bounces between units? I reckon Ruffles will be like that. With his super, he can call a supply drop from the sky. So I hope he does something like that in Squad Busters. Imagine he drops like a key or like a bunch of gems or something. I know he's a DPS unit and not a supplier in Squad Busters, but you know what? I can dream. I hope we get a supply drop from him. That would be cool, but who knows? Now, more interestingly though, something that I think I can predict a little bit more is going to be Frank. Now, Frank in Brawl Stars is a little interesting. He has the highest health of any brawler and a high damage potential, but loses mobility when attacking or using his super. His attack is a delayed swing of his hammer on the ground that sends a shockwave at full health. Now, if we go back to the image, we see him with a really big hammer. He's a rare and he's a defender. I feel like most of the defenders in Squad Busters do stunning abilities, so I think his hammer is going to have a shockwave or stun ability, a little bit like El Primo's. Mie mi se pare că Frank este în skin-ul de Digirafs. Și poate o să aibă skin Frank în acest update. Or el va fi așa la super. Ori la cât este acolo? La Ultimate, la Ultra. O să vedem totul în scoaltalcul ce urmează. My guess. I don't think he's going to do much damage, unfortunately, but I do think he's going to be tanky as heck. Now, lastly, for everybody who's interested, the Squad Up is going to be tomorrow on Saturday, and on Sunday, we're going to be getting creator sneak peeks. This is pretty much where I will upload a video saying, here are the exact stats of every new troop and modifier and whatever else they add in the game. So that will be interesting as well, and on Monday should be the Squad Busters update. I don't know when it will be, but usually it happens in the morning, so there you go. But you know what? Give me your predictions on what you think these 3 new troops are going to do. I will say I hope Ruffles is really good because he's an epic unit, so you're only going to get him in the final minute. He better be really good to make up for that, because a lot of the epic units in this game just don't deserve to be an epic. Well, that's everything for today. Remember though, tomorrow I will be live streaming the Squad Up, and at the same time I'll be uploading a video on all the little secrets that you would have missed from the Squad Up. Use code CLAZ in the Squad Busters shop if you ever do buy anything. And hey, while you're doing things for me, make sure to tap one of the videos on screen here. Are you a... Iar acum mergem în Brawl Stars să aflăm totul ce vom face noi în Brawl Stars. Ce va fi în noul update? E bine, nu o să vă prezint eu tot. O să vă prezint doar cartea morții și noul box. Și da, doar atâta, că prea multe nu o să vedeți și despre trofeu. Dar restul mai bine, dacă v-a zis Mădălin. Dar vreau să fac să am un potențial la anunțul Brawl Talk. Și vă aștept acum, vin cu Brawl Stars.
intrat și pe Brawl Stars să vedem ce va fi în noul update. Dar mai știm că vom fi boxuri noi, că va fi multe altele. Și na, va fi doar un update scary. Wow. Nu știu cum să spun. Da, a venit tematica. Vedeți să încercați asta cu Don't Not Enter? Dă să apăsăm și aici apare Just Home. Eu am văzut niște poze. Și apăsăm. Probabil o să dăm mai încet. Am văzut imagini. Aici, aceste imagini se vede ce va fi în noul sezon. Foarte mult. Skin-ul pe Mortis care este Hypercharge. Pare. Iar skin-ul pe Mortis. Da, skin-ul pe Mortis sunt mai multe poziții, altceva, nimic ceva. Vom vedea ce avem pe shop. Vreau să explic că este și varianta de Halloween și na. Skin-ul ăsta pe el mai carat, mai șmecher. Și avem aceste consoli free. Un pic de consol nu prea strică. Cam și așa pe sine. Vom vorbi despre partea de Trophy Road. Nu aici. La news. Ce va fi nou. Și vom vedea dacă a crescut un pic bara aia. Și da. Did boxurile sau boxurile moarte sau cutia moartă. Va fi, da, trebuie să vedem dacă a crescut bara, doar 5B. Am atins momentan. Aici ok, și haideți să apăsăm aici ce este nou. Vreau să văd deodată la imagine, așa va arăta. Acest an vom avea acest Ultra Box. Deci sunt toate boxurile, e ca un fel de Trophy Road Box, Trophy Box. Vom avea Tire Max și va fi Seasonal Process. Aici va fi interesant pentru mine că eu nu am niciun Brawl 1000 și nu să-mi scad nimic. Aici pentru cine a avut doar un rack 35 va avea spray-ul exclusiv. Aici Ian scrie bye. Na, ok. Am uitat să apăs să vedem ce este și cu Did box-urile. No. O să privim poate și la cealaltă, dar că na, acest episod e mai mult pentru Squad Busters. Octombrie 17, Didul Gay. Aici vom avea, o să ne dă poate niște skin-uri de 199 de gemuri. Muri care pot să fie prea scumpe. Posibil să te dai spray, coins, star points, gadgets and hypercharge. Nu power points. Nu vor fi power points din păcate, dar mie îmi trebuie cam. Blinguri vor fi, gemuri și brawler. Vor fi și na. 20 takedowns, adică 20 de milioane vom avea și star drop-ul, da. Double master season right now at 5 milioane. Dublu XP 10 milioane hypercharge star drop, 15 milioane double daily star drop, 20 milioane 10 did boxes for everyone.
Deadboxes și oricum le vom primi gratis pe 31, nu? Și vor fi foarte interesante ele. Avem și acest an. Ce trebuie de făcut pentru acest event? A zis chiar și Madeleine că trebuie să ucidem foarte mult. Și eu aici nu m-am jucat la Step Side și acum ne jucăm. Și vom vorbi mai mult despre... Avem mult de discutat bază, că na. Știm că va fi skinul ăla pe Mortis ca hacker chiar și... Trebuie să oameni, nu știu. Probabil o să pierdem. Da, îmi place acesta. Și na. Da să vedem dacă o să am eu brawler cu 1000 de trofee. Se pare că nu prea am. Asta e o parte bună. Da, am 200, nu? Am până la 300. Nu prea am nimic. Vom intra și pe Squad Busters, doar atât vă zic și vom vedea ce este și pe acolo. Intrăm și pe Squad Busters. Tot update-ul ăla, principalul că am luat acele două personaje, da, tot e acel update, o să vedem azi. Nu știu când o să postez premiera, dar fiți pe fază. Dacă pe la ora 18 o să pun undeva Barbarian King, vreau și au apărut alea pe unde nu prea am intrat. M-au dat afară. Ei bine, cam acesta este acest episod, doar că vreau să-mi facă să văd ce este nou acum pe Squad Busters. Ce adaugă Paula o să vedem. Eu am zis prosupunerile care eu le cunosc. Eu n-am văzut nimic până încep. Știm că vom fi 3 noi personaje care sunt din Brawl Stars și na.
Avem Barbarian Kingdom. Am 310. Să vedem ce ne dă acolo, că am văzut că este free pe shop. 200 mulțumesc de ordă și după să ne punem să cumpărăm. Dar și ne dă Barbarian nou. 2 de astea. Și acum avem pe cine avem? Iarăși Barbarian. Câte mai avem? 300. Nu mi-ajung. Ok. Normal. Aș vrea mai mult statui să mi fac aici. Și mi-am făcut aici ceva. Îmi trebuie aici. Statui. Nu, asta aș cumpăra. Cu 20, ce pot spune cu 20? Și n-am, eu cam atâta mă mulțumesc de curtea mea din Squad Buster să mă stăi la Pancakes, dar nu am ceva în inventar la statui. La statui, nu, inventoare. Știam că era pe aia la mine. E bine, cam acesta este acest episod de anunțul Squad Talk-ului și secretele care nu sunt toate din update-ul de la Brawl Stars, care va veni pe 26, dacă nu mă greșesc, în data calendarică. Săptămâna viitoare, în orice caz, sâmbătă viitoare, va veni acest Brawl Talk, care vom face și anunțul acestuia. Normal că posibil să-l facem vineri sau chiar în acea zi. Cu voi a fost Gamer Vlog, pa!